Salutare fraților și bine... Salutare fraților și bine ați venit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Adrian Edi și sunt alături de Alin. Salut. Salut, salut. Hai să începem. N-am dat în cap cuiva? N-am băut până am căzut în picioare? Aproape, nu chiar. Da. Să zicem că n-am futut o virgină? N-am. Dacă vrei te încerc pe tine. N-am ieșit din casă doar în kilos și am strigat pe stradă: vreau pizza! N-am fost în pijamale la magazin? Păi parchezi că ai fost. Băi. Nu am fost. Dar voi încerca să știi. E o idee bună. N-am avut gânduri perverse cu iubita prietenului meu? Am. Ce faci, mă, acolo? N-am înșelat pe cineva? Te-am înșelat pe tine? N-am futut o grasă? N-am. Am futut-o pe măta. N-am bătut vreo fată? Am. Normal, păi dacă e fată, ce, nu pot să o bat sau ce iau? N-am futut picioare în gard? Normal că n-am făcut așa ceva. Pula mea. Nu ți-am furat meseria. Tu după ce mai fost dacă noi facem așa ceva? Ia spune. N-am avut un vis care a devenit realitate? Am. Dar nu mai știu ce. Dar știu că am avut. Da. N-am fost excitat într-un loc public de cineva? Am. Normal. De mai multe persoane. Nu. De exemplu, soruta. N-am fost prins când dăteam. Eu nu fac așa ceva. N-am băgat heroină? N-am și nici dacă aș vrea n-aș putea. N-am. N-am făcut pipi când dormeam? Dar când eram mic, mă refer când eram cam atâta, știi, adică gen 2 ani, 1 an, știi? Eu, sincer să fiu, la 3-4 ani. Toată lumea a făcut în pula mea când eram mici. Și tu? Bine. Dacă stau bine și mă gândesc, cred că și acum. N-am băut mult? Mai ales când stăteam aici. Tu? Mai ales când beam cu voi. Dar tu n-ai băut niciodată cu noi. N-am fost fugărit de câini? Mai ales pe strada noastră. Tu? Tot așa. N-am făcut cameră și o râdă de-a mea dormea lângă mine? N-am, pula mea! Bine, poate tu ai încercat așa. Pe-aia ne întrebi, nu-i așa? Ia spune. Am uitat să fac outro acolo, deci fac acum. Cam atâta și cu acestea am. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like sau să vă abonați dacă nu ați făcut-o cu V.Adrian Edi. Ne vedem data viitoare. Pace!